Bună, toată lumea, aici vă raportează Pandix. Nu știu câte la ăsta, cum se numește, YouTuber. Și știu, o să vă plângeți că nu știu ce, că nu se vede bine, bla bla bla. Dar grafica pe tableta mea e chiar super. O să mai filmez și la calculator, bla bla bla, World of Tanks, de exemplu, am experiență deja. Hai să facem dragonul ăsta de aici. 3 minute. Bun. Cum vedeți, am evoluat un pic la acest castel. Bă. E greu să înțelegeți, bla bla bla, oricare, dar ăsta e un fel de tutorial ce vă arăt eu. Wow, iată-o aici. Dar hai să ne pregătim că aș vrea să facem un fel de atac. Că ăsta e anti... Hai să-l mutăm de aici și să-l punem lângă castel. Că știți, voi vă atacă urii, așa și vă enervează dacă vă atacă. O mă gândesc, o pun aici, da? Hai să mai construim una, mă gândesc. Ia să... Cât ăsta? Oh, pardon, nu pe asta. Așa înapoi. Deci aici, la din ăștia de apărare. Great. Oh, e right-ul de level 3. Și-ar mutăm, nu putem. Bun, în orice caz, chiar vă ajută chestia asta. Dacă o iau pe aici, o să... Da. Bun, aici n-am pus absolut nimic. Join. Of, level 4 tâmbit. Bun. Bun, în orice caz. Hai, n-a luat dragonul. Pam, mă supăr. Cum s-a făcut apă? Din gheață apă. Mamă. O să fac un atac, bla bla, așa. Aici. Bloc linked, că linked. Adică nu pot să mai scad. Da. Bun. Bloc linked și remove a block, add a block. Gata. Dă-un. Am făcut un nou bloc. Nu înseamnă nimic pentru mine. Există un fel de snow care te ajută foarte mult. Da, chiar așa este. Chiar vă ajută extrem de mult. Buști au rămas aici ca proști, nu se duc după bază. What the fuck? Asta nu e nimica. În orice caz voi vorbi mai tare ca să mi se audă vocea mea. Bun, hai să vedem. Tot plănuiau ăștia nu știu ce atac. Hai să vedem. Hai să facem... Hai să... Că acum, dacă vi se pare că se face, că se întâmplă ceva, acum atacă ăștia. I-am pus eu să atace specialissimo. Ia să uite că vin. Mie îmi place melodia asta care se aude. Uitați. Oh, shit. Bă, eu nu știu câta oară când mă înving. Bine, asta chiar nu m-am gândit la ea să mut chestia asta lângă castel. Of. Da, m-au învins astea 2 ori când mă înving și nu mi se pare corect deloc. Și mă enervează. E a 2 ori când te... Adică dacă vrei și tu să joci un joc, așa. Și vrei să joci și crezi că de data asta ești pregătit pentru un super videoclip în care vei câștiga și diverse. Dar nu se va întâmpla asta. Da. Înțeleg că ați pățit și de-astea. Așa, să vedem. Mă, încarcă-te!
Încarcă-te. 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 Nu. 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 Fac cu magia. Nimic. Nimic nu se întâmplă, fratele meu. Nimicus, nimiciozisos. Of. Of. E bine, în orice caz. Aici vă raportează Pandix că este sfârșitul acestui video super cool. Mi-a părut bine să fac primul meu videoclip cu Winter Force. Va fi EP1 epic. Bam shakalaka. Oh yeah! Și așa s-a sfârșit cu un raport minunat de la Pandix, dar îmi pare rău că s-a sfârșit acest videoclip și mi-a părut bine. Sper să-mi dați cu multe like-uri și comentarii. Vreau să-mi spuneți ce nu v-a plăcut și ce v-a plăcut din acest videoclip. Pandix vă raportează. La revedere! Pardon, Pandix vă raportează. La revedere!